Bună, dragilor! Astăzi am alături de mine un invitat foarte talentat, pasionat de muzică. Voicu Andrei Eduard este elev în clasa a 6-a la Liceul de Arte Dinu Lipati din Pitești, unde studiază acordeonul. În acest interviu vom afla mai multe despre pasiunea lui, experiențele sale trăite pe scenă și planurile sale de viitor. Bună, Edi, și bine ai venit la emisiunea Anto Music! Bună, Antonia, și îți mulțumesc pentru invitație. Cum ai descoperit pasiunea pentru muzică? Pasiunea pentru muzică a fost descoperită împreună cu tatăl meu când am fost la un profesor de muzică. Acesta m-a evaluat dacă am ureche muzicală și de atunci am început să cânt și să-mi placă instrumentul. De ce ai ales să studiezi la Liceul de Arte Dinu Lipati? Am ales să studiez la Liceul de Arte Dinu Lipati, deoarece am auzit că este un liceu foarte bun, profesorii sunt foarte de treabă și ne ajută în domeniul nostru. Ce instrumente studiezi? Studiez pianul, acordeonul și orga. Când am fost mic am început să cânt la pian, apoi la școala populară am început să cânt la orgă, iar în prezent cânt la acordeon la Lipati. De ce ai ales acordeonul? Am ales acordeonul pentru că este un instrument tradițional, îmi place foarte mult și mă regăsesc în el. Cât timp dedici zilnic studiului? După ce îmi termin temele și de învățat, seara cânt în timp de 2-3 ore, dar în weekend cânt mai mult, aproximativ 3-4 ore. Ai participat la concursuri sau spectacole? Cum a fost experiența? Da, am participat la concursuri. Primul meu concurs a fost la Mungurii Folclorului Argeșan, unde am luat primul întâi, iar de atunci am mai cântat la spectacole cu acordeonul. Cine te inspiră cel mai mult în muzică? Pe mine mă inspiră cel mai mult profesorii mei, deoarece ei sunt îndrumarea mea și cu mari acordeoniști care sunt precum Vasile Pandelescu, Marcel Budală și mulți alții. Care este cea mai mare provocare atunci când cânți la acordeon? Provocarea mea este la orice piesă, deoarece învăț digitație nouă, învăț ritm nou și mai ales emoțiile. Ce planuri ai pentru viitor în domeniul muzical? În domeniul muzical, planurile mele de viitor este să continui liceul, facultatea și conservatorul, iar îmi doresc foarte mult să fiu într-o orchestră renumită precum Doina Argeșului, iar mai ales am orchestra mea principală. Ce dorești să transmiți telespectatorilor care ne urmăresc și sunt pasionați de muzică? Doresc să transmit telespectatorilor, dar mai ales copiilor care sunt în domeniul nostru, să creadă în ei, să repete și să fie bucuroși. Andrei, îți mulțumim pentru acest interviu și pentru că ne-ai împărtășit din experiența ta muzicală. Suntem siguri că talentul și munca ta te vor ajuta să ajungi foarte departe în lumea muzicii. Îți dorim mult succes în continuare, inspirație și cât mai multe realizări pe scenă. Îți mulțumesc la fel! Dragilor, aceasta a fost emisiunea de astăzi. Vă aștept și vinerea viitoare la aceeași oră. Vă doresc un weekend minunat, o săptămână cu multe realizări, iar acum vă las în compania tânărului Voicu Andrei Eduard, care ne va încânta cu o surpriză muzicală.
revedere până la următoarea cântare, muzica ne unește cu fiecare vibrare.